Dacă te-ai prins deja că un design super nu este suficient ca să te simți bine în casa ta, atunci rămâi acum cu mine ca să trecem în revistă împreună acele elemente pe care nu vrei să le ignori atunci când organizezi sau amenajezi acasă. Bine ai revenit! Dacă ești aici pentru prima oară, eu sunt Magda, iar pe acest canal te ajut să capeți claritate în alegerile pentru casa ta și să eviți greșeli costisitoare, nu doar în amenajarea spațiului, ci și în relațiile tale cu conlocuitorii. Dacă ești pasionat de design interior și în plus rezonezi cu ideea asta de intersecție cu psihologia, comunicarea, relațiile, parenting-ul, abonează-te și apasă pe clopoțel ca să știi când postez. Astăzi vom vorbi despre al doilea element pe care l-am marcat ca fiind un pilon important în abordarea holistică a designului interior. Pasul al doilea. Partenerul, colegul meu de cameră. Înainte de a vedea orice altceva ține de spațiul respectiv sau de limitările lui, este bine să-i ascultăm și pe ceilalți colocatari. Repetăm ce am făcut la pasul 1, adică ascultăm care este idealul lor și mai ales ascultăm ce anume categoric nu le place. Practic ne interesează extremele, pentru că între acele extreme, ce îmi place și ce categoric nu îmi place, la fel ca și în cazul meu, atunci când mă ascult pe mine, este nevoie să rămânem flexibili. Pentru că mai sunt și multe alte variabile în ecuație. La ce locatar ne referim? În primul rând partenerul de viață, apoi copiii, într-o măsură mai mare sau mai mică, evident, depinzând de vârsta lor, eventual părinții seniori, soacra, mătușa, la fel, într-o anumită măsură, punând anumite limite, rămânând în poziția mea de adult, chiar dacă îi iubesc și îi respect pe ei. În fond, sunt la mine în casă și pe banii mei. Sigur, asta când sunt în această situație și nu fac amenajarea pe banii părinților, care mă pune din capul locului într-o situație ceva mai delicată, dar nu e subiectul în acest video. Revenind la principala relație de acasă, și anume aceea de cuplu cu partenerul sau partenera mea. În mod particular este important să facem această negociere. Eu îți propun să nu ignori acest punct, nici dacă în acest moment ești single. Adică, de exemplu, să nu te închizi în niște alegeri care scot din capul locului ideea că ai putea avea un partener într-o bună zi, care să vină în casă. Adică, de exemplu, să nu mă închid în niște alegeri care să excludă din capul locului orice potențial candidat care ar putea veni într-o bună zi la mine în casă. Nu am vrea, să se simtă cum că nu ar avea niciun loc la mine în casă, întrucât este deja organizat în așa fel încât este evident că dormitorul matrimonial nu este de fapt pentru două persoane, că eventual dormitorul matrimonial este de un roz bombon foarte girly, pentru că mie îmi place rozul. Există, chiar dacă îmi place rozul, există forme de roz praf, niște combinații cu venghe sau cu niște alte nuanțe care includ și o componentă masculină. Chiar într-o mică măsură, să nu respingă din capul locului. Sau invers, un dormitor de burlac vehement care strigă de la intrare că ăla nu e decât un loc de tranzit, așa, pentru diverse doamne și domnișoare. Iar dacă chiar ești în faza aia de vreau să fac ce vrea mușchiul meu după o relație de 10 de ani cu o soacră imposibilă, cu proprii tăi părinți care poate ți-au impus lucruri, cu copii care în sfârșit au plecat la facultate, acum vreau să fac numai ce vreau eu, poți face și asta la categoria trădare, dar să o știm și noi, adică este bine să conștientizezi acest lucru și să ți-l oferi ca pe un cadou către tine. O anumită perioadă. Sau toată viața dacă tu vrei așa. Dar e bine să recunoști realmente ceea ce trăiești și ceea ce vrei de la spațiul respectiv. Deci dacă o perioadă alegi să fii într-o relație doar cu tine însoți sau cu tine însoți, este minunat. Dar este de dorit să accepti ideea, măcar la nivel teoretic, că asta va dura o vreme, după care vei reveni cu disponibilitate să reintri în jocul social, iar asta se va reflecta la momentul respectiv cu noi alegeri în ceea ce privește spațiul tău de locuit. Sau nu, dacă nu vrei, niciodată o să rămână veșnic așa, cum vrea mușchiul tău. E perfect. Orice este ok dacă ești aliniat cu tine. Însă mă calcă pe nervi câteodată ipocrizia unora care pretind că își doresc o relație foarte tare, însă au, evident, independență materială, eventual, în tot cazul, au o casă care este făcută în mod vizibil, astfel încât să respingă apropierea sau o relație de cuplu pe termen mediu sau lung. Dacă ți s-a părut interesantă această abordare, dă like și scrie în comentarii cu ce idee pleci acasă. Ne vedem în episodul următor.